Bun găsit, frumoși mei tauri! Bine ați venit, dragii mei! Astăzi vom face etalarea pentru luna martie, etalare generală, valabilă pentru toți cei care aveți soare, lună, ascendent sau Venus în taur. Începem, nu mai pierdem timpul, știm cum funcționează aceste etalări. În descriere deschideți și veți vedea minutul exact pentru fiecare arie despre care vom vorbi astăzi. Începem ca întotdeauna cu aspectul general al lunii pentru voi, să vedem cum se prezintă luna martie din punct de vedere energetic pentru tauri. Să vedem. Ok, avem 3 cărți. Nu-mi place să iau atâtea cărți, dar le luăm ca să încercăm să dezlușim. Ok, avem un nu. În primul și în primul rând avem un nu, o negare. Ori din partea ta, ori din partea, nu știu, uite, energia lunii este una nefavorabilă, aș spune. Avem conexiune, următorul mesaj, și avem verbul creator. Foarte interesant. Aici avem la capătul cărților autovalorare. Pentru unii dintre voi este vorba despre faptul că vă refuzați singuri nu vă refuzați o acțiune, ci vă refuzați o conexiune cu voi înșivă. Sufletul tău nu este conectat într-adevăr cu ceea ce ți-ai dori să spui. Adică e ca și cum, știm, construim cu vorba. Când spunem o frază, acea frază poate să cu acea frază putem să creăm ceva sau putem să ne abținem, pentru că de-aia vorbim despre a refuza, da? Ne abținem să ne spunem cuvântul în ceva anume și din acest motiv nu putem să creăm ceva nou în viața noastră sau nu putem să creăm altceva în viața noastră. Nu îți refuza, îmi vine să spun, conexiunea cu sufletul tău și cu ceea ce tu ți-ai dori să ajungi să creezi. Când vorbim despre creație, nu este vorba de a pune mâna pe o pensulă și a face un tablou, da? A picta un tablou sau a lua un creion sau un pix și a scrie o poezie. Nu vorbim despre artă sau de creație. Creăm în fiecare zi. Eu spun pentru că are legătură cu autovalorarea, da? Cât spun eu despre mine negativ, atât se materializează în viața mea. Dacă eu spun că sunt impotentă sau că, bine, impotent mă refer, nu sunt în stare, domne, nu pot să fac aia, o fac din frică, din neiubire, din nerespect de sine, da? Ce-ți spui despre tine? Mare atenție, luna martie pentru tauri este despre a reflecta. Ce construiește taurul? Ce tip de viață își construiește taurul? Ce creează la nivel de vorbă? În ceea ce îl privește pe el. Nu sunt frumos, nu sunt deștept, nu sunt, nu știu, inteligent, că deștept și inteligent e diferit. Nu sunt în stare să fac nu știu ce, să fac un pas. Nu. Aici avem primul cuvânt, negarea. Negarea de a te vedea pe tine, negarea de a crede, vine să spun, că există o conexiune între ce materializăm în funcție de ceea ce spunem. Nu știu dacă s-a înțeles. Eu cred că da, că taurii sunt oameni inteligenți. Da? Despre asta este vorba. Poate că pentru voi e mai simplu să spuneți nu decât să ziceți, decât să lăsați să pătrundă în mintea voastră ideea că omul construiește realitatea cu propriul cuvânt. Poate vă este greu. E vorba despre a face exerciții. 10 de monede. Vom încerca să clarificăm de unde vine această negație
în tine. Pentru unii dintre voi vine din familie, avem steaua. Nu ați vindecat ceva în legătură cu rădăcina de unde veniți, familia în care ați crescut. Poate era foarte multă negație în familia voastră, asta ați văzut dintotdeauna și este foarte complicat să vindeci într-un fel sau altul, da? Să te descotorosești de acea moștenire. Ia uite ce mai avem aici, dragii mei. 6 de monede și 10 de cupe. Deci cartea familiei este prezentă în două rânduri aici. Voi trebuie să faceți un proces de conștientizare, în primul rând de conștientizare a faptului că nimeni nu se naște învățat. 6 de monede este cartea echilibrului. Nimeni nu are sau nimeni nu a crescut în familii echilibrate, mai mult sau mai puțin. În ziua de astăzi, din ce în ce există mai multe familii echilibrate, dar dacă aveți între, nu știu, 35 și 50 de ani sau mai mult de 50 de ani, toți venim din familii disfuncționale, da? Foarte puțini dintre noi de vârste atât de înaintate, să zicem, într-un fel sau altul, am venit din familii cu o structură sănătoasă, care ne-au crescut într-un mod sănătos. Da? Deci aici e vorba despre nimeni pe această planetă nu a venit din puf, da? Bine, de pe această planetă. Ca să nu mă lungesc prea mult, înțelegeți ce vreau să zic, da? Noi, românii, am fost crescuți altfel, dragii mei. Așa, cu nu în brațe, n-ai voie de aia, banii nu cresc în pom, banii sunt ochiul dracului, nu mai ai voie să divorțezi, stai așa acolo și tași înghiți chiar dacă îți rupe oasele. Adică sunt foarte multe nu-uri cu care noi am crescut. Asta vreau să punctez foarte bine aici. Și bineînțeles că în momentul în care cuvântul nu este foarte înrădăcinat înăuntrul tău și vine din structura familiei, tu ești cel care trebuie să vindece această structură familială, să spunem așa, ca să ajungi să trăiești într-un fel de armonie cu tine. Da. Tu ești cel care, trebuie să înțelegi că ești cel care își creează viața, nu în funcție. Aici trebuie să vindeci pe parte de moși strămoși, dacă vrei, ca tu să poți să începi să construiești și să nu mai construiești doar urât, îmi vine să zic, într-un fel sau altul, da? Ci să construiești în echilibru, în favoarea ta. Cum facem să construim în favoarea noastră? În momentul în care noi suntem în conexiune cu noi, pentru că aici avem mesaje care ne vorbesc despre tine, că e vorba despre a te autoevalua un pic mai mult, a crede un pic mai mult în tine, în forțele tale, da? în conexiunea cu Universul, pentru că taurul, să nu uităm, Buddha a fost taur. Taurul în tarot îl regăsim în cartea Marelui Preot. Ce vrea să ne spună asta? Ne vorbește despre tradiție, dar ne vorbește despre tradiție atât universală sau, hai să zicem, Marele Preot în tarot este puntea între spiritualitate și pământean. Așadar, voi conțineți aceste energii în voi, da? De ce taurului este atât de greu să creadă? Să creadă în forțele proprii, mă refer, nu că poate credință ai, crezi în Dumnezeu sau crezi în orice altceva, dar aici e vorba despre în tine cât crezi tu, într-atât încât să conștientizezi că materializezi cu vorba. Și când ne spunem lucruri negative, materializăm lucruri care nu ne plac, este foarte clar, n-are cum. Da. Pentru că poate unii dintre voi vă doriți foarte mult să fiți fericiți ca orice persoană de pe această planetă, să aveți o familie fericită, împlinită, unde să fie armonie, unde să trăiți în echilibru, unde să existe reciprocitate, unde să existe sănătate
spirituală, corporală și așa mai departe în toate relațiile voastre. Dar cum ajungem aici dacă noi suntem în negație și îmi neg forța mea de creație, spunând că eu nu. Da. Foarte tare și foarte profund aici la voi, dragii mei. Hai să vedem mai departe, trecem la energia ta, să vedem care este energia Taurului în luna martie. Foarte interesant. Pajul de spade. Ești un căutător, ești curios. În luna martie poate că vei fi mult mai, hai să zicem așa, mai deschis la a învăța, de ce nu? Pajul de spade este învățăcelul. Pe lângă faptul că este cel care e foarte atent, da? În jurul lui. Este micul spion. Este și foarte, hai să zicem așa, deschis către a învăța lucruri noi. Fac o altă mică paranteză aici, pentru alții dintre voi luna martie cu acest nu poate fi un refuz. Poate fi un refuz din partea unei persoane cu care tu te simți conectat, din cauza unor vorbe care se vor spune. Poate pentru unii dintre voi este vorba despre relația pe care o aveți, pentru că au ieșit ambele cărți care ne reprezintă familia. Este vorba despre împăcare, iertare și cooperare într-un fel sau altul cu familia și vedem un cert echilibru. Nu m-aș duce atât de departe să vorbesc aici despre un triunghi amoros pentru că nu am alte, hai să zicem așa, indicii de moment, dar când vedem o combinație de genul vei primi un refuz sau tu vei refuza, de ce nu se poate și asta, tu vei refuza pe cineva cu care ești conectat, pentru că acum poate deschizi ochii și te valorezi un pic mai mult pe tine și poate că ai deja o relație acasă, pentru că aici avem un 10 de monede, un 10 de cupe și mai ai încă o relație în exterior și aici ori tu vei refuza, ori cealaltă persoană te va refuza, amantul, amanta te va refuza sau soția, soțul, habar n-am, pentru fiecare e diferit, aici nu suntem într-o etalare privată, dar din cauza unor vorbe care se vor spune și vei primi un refuz sau vei da un refuz, aici e posibil ca cineva să ajungă ca în această lună să se valoreze mult mai mult pe el însuși și să se îndrepte către a construi pace și liniște și armonie în relația de bază, da? De-aia spun, poate fi și asta. Ok, energia ta am spus că este una foarte atentă. Aici mi-a tras atenția că avem 2 de cupe la capătul cărților. Hai să vedem la ce se referă pajul de spade. Azi de cupe, ești foarte atent la emoțiile tale și la persoana de lângă tine, la persoana iubită. Avem ceva toxic aici. Pentru unii dintre voi tu ești aici prins într-un cerc vicios care deja te apasă din ce în ce mai tare. Pentru unii dintre voi ori sunteți obsedați de o persoană și voi acum începeți să faceți ceva în această privință, ori tu ești foarte zbuciumat pentru că ești îndrăgostit, hai să zicem așa, nebunește, da? Poate fi pentru alții dintre voi. E vorba despre o obsesie aici, wow, o ruptură. Deci unii dintre voi sunteți într-o stare, aș spune, conștientă, dar dureroasă și are legătură cu emoțiile voastre. Dacă nu are legătură cu o persoană, voi sunteți așa în această perioadă. Sunteți foarte atenți la emoțiile negative, la obsesii, la
Atenție, poate fi, diavolul vine cu tot felul de energie, diavolul poate fi și răutate, e ca și cum observi răutatea persoanei iubite, de ce nu? Pentru că aici vorbim despre energia ta. Captezi foarte multe lucruri și găsești informații. Pentru alții dintre voi sunteți în gardă în ceea ce privește această persoană iubită, pentru că îi vedeți o față pe care nu o cunoașteți sau n-ați cunoscut-o până acum. Poate că tu aveai impresia că această persoană este sufletul tău pereche, dar aici ceva se duce de rupă. Ori s-a rupt și acum ești în gardă ca să nu se afle. Atenție, poate fi și asta, da? Adică poate o ții pe nu în brațe aici, îl ții pe nu în brațe. Nu e adevărat, nu e adevărat, nu e adevărat, pentru că tu încerci să-ți protejezi ce ți-a mai rămas. Dacă ai familie deja și ești într-un triunghi amoros, aici pot fi tot felul de, toate tipurile de interpretări aici valabile, da? În energia ta, dacă vorbim doar despre energia ta, vorbim despre faptul că ești în gardă, să protejezi sau să ascunzi, da? Să ascunzi un sentiment, o persoană, o relație. Dar vorbim despre ceva ce s-a rupt sau s-a distrus sau s-a separat. Pentru alții dintre voi veți vedea ceea ce nu ați văzut până acum la persoana iubită, de-aia zic. Fiți în gardă. Nu fiți, că sunteți. Sunteți, dar poate că, atenție, unii dintre voi poate trageți concluzii greșite, pentru că diavolul vine cu iluzii. Aici, ca și cum ți se spune, vei fi tu ațățat cumva, vei simți că ai nevoie să știi mai multe despre persoana de lângă tine. Pentru că e ceva ce nu... Pentru unii ori e doar o iluzie, vă îmbătați cu apă rece, pentru alții dintre voi poate fi o persoană care vă iubește, dar e toxică într-un fel sau altul. Sunt niște stări, o energie prin care tu treci în această lună, aș spune ciudată și are foarte multă legătură cu partea emoțională. Uite, turnul a vrut să iasă. În iubire, pentru cei care aveți o relație, dragii mei, turnul, ceva aici se află, ceva iese la suprafață în această lună, ceva te iluminează, se întâmplă o minune aici, îmi vine să zic. Ori tu primești un refuz și, uite, dacă ești căsătorit, de exemplu, persoana iubită îți zice, știi ceva, la revedere, că am aflat că ești cu o nu știu cine și uite cum așa îți cade cerul pe tine aici, o ruptură poate fi pentru unii dintre voi, da? Vine, îți cade așa cerul pe tine că nu te așteptai. Turnul este o energie de surpriză, e ceva care chipurile nu ne așteptam, noi știam că se anunță de mult energia turnului, doar că până nu vedem că se întâmplă, nu acceptăm. Avem cavalerul de cupe și nouăle de spade. Sentimente de vinovăție pot fi pentru unii dintre voi, ori pentru că n-ați văzut la timp, ori pentru că vi se revelează, vi se spune în față, știu, te-am descoperit că ai pe altcineva și așa mai departe, are legătură cu iubirea, da? Deci aici are legătură cu lucruri care se află pentru unii dintre voi sunteți cei care aveți o legătură amoroasă în exterior, pentru alții dintre voi este partenerul, sau dacă nu este vorba despre o tentație din exterior, sunt lucruri din exterior care nu ne fac bine în relație și va trebui să vedem ce nu e bun pentru relația noastră. Nu neapărat vorbim despre triunghiuri amoroase la toată lumea, atenție, da? Wow, foarte tare talarea.
Aș spune că pentru foarte mulți dintre tauri, luna martie este luna de concluzii, de revelații, de descoperiri și de răbufniri, îmi vine să zic. Pentru cei care aveți o relație armonioasă, încercați să construiți sau să rămâneți în echilibru în această relație. Pentru că pot veni lucruri din exterior care vă vor face să vă simțiți ciudat cu energia diavolului. Ori este vorba despre suspectare, suspectez, da? Bănuiesc că partenera mea, partenerul meu, habar n-am ce face, încep aici să scormonesc, să caut, să nu știu ce. Pentru că eu simt aici, intuiesc ceva. Energia ta este una de intuiție. Da. Vorbim despre parteneri de viață, se poate citi viceversa, să nu uităm. Nu încercați să cauți nod în papură, îmi vine să zic, în cazul în care, nu știu, uite, intuiția ta îți spune, nu, ceva nu miroase bine. Caută, dacă vrei poți cauți. Dar ceea ce vei găsi probabil te va pune pe tine într-o poziție proastă, îmi vine să zic. Pentru că energia diavolului este foarte subtilă și când vine la pachet cu pajul de spade este bănuială tâmpită. Când iubim, nu putem să vorbim despre posesivitate și gelozie. Și luna trecută am vorbit de o chestie de genul ăsta la voi, dacă nu mă înșel. Și pare că aici este continuarea poveștii din luna februarie. Iubirea nu este una care trebuie posedată. Da? Nu poți să posedezi persoana de lângă tine. Nu e proprietatea ta. Nici tu și nici cealaltă persoană nu te poate poseda pe tine. Nu-i aparții. Iubirea liberă. E liberă. Nu se ține în lanțuri. Atenție la această energie de posesivitate, bănuieli și începi să cauți prin telefoane și prin buzunare și prin nu știu cine și nu face lucruri de genul ăsta. Te vei simți tu. Tu te vei simți cu musca pe căciulă. De-aia vorbim despre faptul că pentru unii dintre voi e posibil să vă lase partenerul de viață să vă zică du-te, că m-am săturat, că m-ai ținut în lanțuri, nu vreau să te mai văd. Cum primul cuvânt e nu. Voi știți. Dacă aveți relații armonioase, aveți grijă că veți avea o energie toxică în această lună. Sau cel puțin în relația voastră lucrurile nu vor fi tocmai ok în această perioadă. Încercați să fiți cât mai empatici și să nu vă lăsați copleșiți de povești iluzorii în mintea voastră doar pentru că vezi, Doamne, l-ai văzut că, ce știu eu, nu știu, și-a luat telefonul la baie, de exemplu. Adică sunt niște chestii, este un fir foarte subțire de la bănuială la obsesie și la nebunie, îmi vine să zic. Atenție mare, nu stricați ce aveți. Unii dintre voi puteți să stricați această frumoasă armonie în relația voastră din cauza că voi veți vedea sau vi se pare că vedeți, da? Vi se pare că vedeți anumite lucruri la partenerul de viață. În cazul în care vorbim despre o relație care deja este toxică, aici putem să vorbim despre ceea ce am spus mai devreme, dar pentru cei care aveți relații armonioase, nu le rupeți și nu le stricați, nu dați cu buta în baltă, îmi vine să zic. Hai să vedem un sfat pentru voi. Dar da, pentru cei care aveți o relație toxică, aici vorbim despre ceva ce se va afla. O infidelitate poate fi, într-adevăr, se scoate la lumină, nu se mai ține în secret și de acolo, na, se ajunge
să ai sentimentul ăla de-ți cade casa pe tine, dar nu te așteptai la așa ceva. O călătorie avem aici pentru unii dintre voi, un sfat, și aici se spune că ai toate răspunsurile. Adică e ca și cum tu știi. Tu știi care-i drumul, știi care-i harta, GPS-ul ai înăuntru tău, tu știi ce ai de făcut. Și cei care aveți o relație armonică și o puteți strica, știți foarte bine, cred că nu e prima oară când e posibil să treceți prin această energie de stau în gardă și cu ochii pe partener, că simt eu ceva acolo, că nu e... Nu e prima oară, voi știți deja lucrurile, ai toate răspunsurile în tine, de ce se întâmplă ce se întâmplă, iar pentru alții dintre voi, sfatul este, dacă aici vorbim despre o infidelitate, cât crezi că putea să mai existe? Adică tu știai că într-o zi și într-o zi trebuie să iasă la suprafață, să se reveleze absolut tot. Știai că într-o zi există șansa să ți se spună nu mai vreau, m-am săturat de tine. Da? Deci aici vorba despre n-ai cât să mai negi ceea ce era vizibil de mult. Da. Poate fi. Pentru alții dintre voi, dacă aici vorbim despre faptul că aveți un partener, dar încă nu sunteți așa într-un fel sau altul mirosiți că ceva nu e în regulă, veți descoperi anumite lucruri despre persoana iubită. Aici ca și cum o călătorie interioară către autovalorare. Tu știi foarte bine ce meriți, cât meriți. Și tu știi foarte bine pe unde-i drumul, da? Ia-ți doar o perioadă cu tine, ia-ți o perioadă în care tu să privești din nou acele, hai să spunem așa, unde vrei să ajungi, pentru că o călătorie, când știm unde vrem să ajungem, da? Are legătură cu mi-am luat bilet, da? De aici până acolo am ruta deja. Când tu știi unde vrei să ajungi cu această persoană, indiferent că poate înăuntru tău ai aceste bănuieli sau ai alte, nu știu, ceva îți miroase urât, fă călătoria interioară și nu uita de a fi tu cea mai importantă persoană din viața ta, ca să poți să vezi unde vrei să ajungi, dacă vrei să ajungi undeva cu această persoană. Dacă nu, aici este vorba despre a rupe relația probabil pentru unii dintre voi, în cazul în care relația este una cumva așa de, hai să o numim de coșmar, adică nu e doar un pur și simplu un vis urât, nu e pur și simplu că tu bănuiești aiurea, pentru că aici se pot descoperi lucruri, da? E vorba despre, ok, am descoperit. Ce fac mai departe? Merg? Călătoresc în continuare lângă această persoană sau nu? Despre asta e vorba. De-aia vorbim despre, probabil, o posibilă ruptură pentru unii dintre voi. Poate fi și asta. Wow, e foarte complexă etalarea voastră. Măi, dragi tauri, ce s-a întâmplat pe aici și așa? Bun, mai departe, cei singuri. Ia uite, azi de monede, mult mai solid văd aici la voi, la cei singuri. Cei singuri vorbim despre o siguranță, o construcție nouă, un nou început, de ce nu? Serios, o relație serioasă. Poate fi. Hai să vedem cu ce vine. Materializați ceva din punct de vedere amoros. Avem cavalerul de bâte. Wow.
Nu, au căzut foarte multe, dar s-au întors două cu fața în sus, le vom lua și mai avem una căzută pe aici. Wow! As de bâte în primul rând. Avem așa. Prima carte, asul de monede care a ieșit. Cavalerul de bâte. Asul de bâte. Avem o nouă relație pentru unii dintre voi. O persoană care te atrage, poate fi o persoană care are legătură cu locul de muncă, poate fi o persoană, hai să zicem așa, atractivă pentru tine. Te incită foarte tare, da? Îți dorești această persoană. Pajul de cupe poate fi o iubire, atenție, unii dintre voi să nu cădeți în capcana impulsului sau a iluziei. Pajul de cupe este cu capul nori, este foarte idealist, este foarte, pune botul la vrăjală, cum zic eu, da? Cavaler de spade, ultima carte. Aș spune că este într-adevăr o nouă relație care pornește, dar ar putea să pornească în trombă, mult prea repede decât vă este vouă, hai să zicem așa, specific, da? Taurii nu se grăbesc în general. Dar aici poate atracția este foarte mare și încercați să nu cădeți, după cum am zis, în plasa acestei idealizări. Wow, mi-am găsit în sfârșit persoana potrivită. Nu știu, zici ce vrei tu. Tu știi ce-ți spui. E vorba despre ok. Trebuie să vezi și cu mintea conștientă, nu doar cu mintea iluzorie, această persoană. Nu zic că este nimic rău în această persoană, singurul lucru pe care le zic este că pare că se grăbește sau se grăbesc lucrurile mult prea mult pe cât îți este ție în natura ta. Da? Diferențele dintre voi pot fi, eu aș spune minime, nu foarte mari. Minime. Unul este în energia cavalerului de bâte, celălalt este în energia cavalerului de spade. Unul este mai pragmatic decât celălalt, este mai tăios, aș spune, decât celălalt, dar nici celălalt nu se lasă mai prejos. Adică aici avem două pietre tari care se atrag între ele. Opusurile, nu știu, sunteți, dar nu opusuri. Niciunul dintre voi nu sunteți nici semn de foc, nici semn de aer. Poate, bineînțeles, pe harta voastră natală aveți multe planete în zodii de foc, unul dintre voi, și celălalt are multe planete în semne de aer, da? Poate că unul este mult mai, hai să-l numim cuceritor, da? Pe alocuri instabil sau nu dă foarte multă încredere, iar celălalt este mult mai rațional. Și aici este unde există această mare diferență între voi. Dar eu văd că ceva nou începe între voi. Deci nu e doar așa de superficialitate, nu. Pur și simplu aș spune, cerem un sfat acum, dar eu aș spune să nu grăbiți nimic. Lăsați lucrurile încet, încet. Hai să vedem un sfat. Ok, avem două. Avem, poți să-ți manifesti toate dorințele, în primul și în primul rând, și avem, wow, o notă departe de această persoană, de această situație. Poate aici ne confruntăm cu două tipuri de burlaci din zodia Taurului, în care unii dintre voi aveți de-a face cu o persoană care se chinuie să vă cucerească, se chinuie să vă demonstreze, că să aveți încredere în ea și așa mai departe, că vrea să aibă o relație serioasă cu voi. Și aici, dacă vorbim despre ca și cum este un jucător această persoană, poate că tu ar trebui aici să fii pe poziție, nu de inocent în care să pui botul la vrăjală cumva, ci să fii pe poziție de ok, stai așa, stai că trebuie să te caut și să te iau pe toate părțile, ca să văd
că tu din gură poți să zici multe aici. Cavalerul de bâte zice foarte multe, e un cuceritor înnăscut, da? Dar n-ai de-a face cu un fraier aici cumva, da? Deci tu trebuie să fii pe poziție de-aia, poate că este bună această energie pe care o ai a pajului de spade. Să fii într-o energie să știi să te protejezi doar de vorbe, trebuiesc și fapte cumva. Nu neapărat aș spune fugi de persoana asta sau nu o lăsa să intre în viața ta, ci pur și simplu tu trebuie să ai grijă, tu să n-ai apucătura iluziei în care să pui botul la vrăjală. Asta e singurul lucru pe care îl simt, eu nu simt nimic complicat aici. Pentru că aici poți să-ți manifesti toate dorințele. Dacă tu te atrage persoana asta și îți dorești, da, poți să ai o relație, să construiești o relație frumoasă cu persoana asta, atâta timp cât îți ții în frâu să nu-i dai voie, într-un fel sau altul, să te ducă doar cu vorba, da? Să vezi fapte. Și cealaltă variantă, aș spune, în care, într-adevăr, poate pentru unii dintre voi ar trebui să fugiți de această persoană cu adevărat, poate avea legătură cu ceea ce voi, într-un fel sau altul, veți descoperi despre persoana asta. Pentru că aici nu este doar despre cei care au o relație că vor descoperi ceva. Aici este vorba și despre voi. Ci cuiva îi va mirosi ceva necurat sau nu știu, o chestie aici. Vei simți, vei afla, vei descoperi, vei intui, numește cum vrei tu, ceva despre această persoană. Poate vei vedea această latură de jucător, de jucătoare și vei fi pe poziție de apărare și vei spune: mi-ar fi plăcut să am o relație cu tine, dar în condițiile în care te văd acum sau în ceea ce am descoperit, nu pot să intru în jocul tău. Da? Poate fi și asta. Asul de bâte nu neapărat că este un nou început, poate fi pur și simplu principiul unei sau începutul unei conversații, dacă vrei, în legătură cu a construi ceva. Avem o casă aici, avem un as de monede care înseamnă o construcție serioasă și sănătoasă, dar dacă ceea ce eu descoper că tu încerci să mă duci cu vorba, să mă iei de fraier, eu aici încep conversația și îți spun părerea mea despre tine, da? Poate fi și asta, acum, repet, nu este o etalare personală. Da. Hai să vedem. Cariera. Trecem la bănuți să vedem. Cariera și tot ce ține de partea financiară, as de spade. Lucruri care se rezolvă din punct de vedere financiar, din punct de vedere al proiectelor, al carierei. Poate mai aveți unii dintre voi, aveți determinat niște, nu știu, uite, probleme din punct de vedere legal, acte, documente, da? Hai să vedem la ce se referă asul de spade, dar vine cu soluții, da? E un nou început aici, wow, autoritate. Poate unii dintre voi soluționați niște probleme pe care le-ați avut cu patronul, da? Cu șeful. Și aici avem magicianul, un nou început. Pentru unii dintre voi ceva se schimbă la locul de muncă, poate că vorbim despre o promovare, dacă asta s-a pus pe masă de mult timp, acum, în luna martie, probabil că se dă verdictul într-un fel sau altul și zice, ok, tu o să fii șeful de echipă sau tu o să fii, nu știu, uite, te urcăm în rang de la, nu știu, muncitor la manager, ce știu, habar n-am ce se mai profesează în ziua de azi. Cam despre asta este vorba, da? Și aici, cu magicianul, este un nou început în carieră sau în proiectele tale. Dacă tu ești cel care are o afacere, ajungi la un pact sau semnezi un contract, de ce nu, cu o instituție
O instituție solidă, aș spune, poate fi pe termen lung. Cu magicianul e vorba doar de începem. Când începem, după aia există toate posibilitățile cu magicianul, da? Da, interesant. Rezolvări, după cum am zis, rezolvări miraculoase în ceea ce privește, n-am reușit să rezolv o problemă din punct de vedere financiar, să dezbat o moștenire, de ce nu poate fi, din cauza, nu știu, tatălui sau fratelui mai mare. Acum reușim. Se întâmplă așa, o minune. Doamne ajută, vine ceva ce schimbă situația, da? Poate fi. Hai să vedem. Sănătatea. Pentru tauri, ok. A sărit doamna Regina de Bâte. Mereu îi zic doamna Regina de Bâte. Pentru mine îmi place foarte tare Regina de Bâte. Doamna Regina de Bâte, la secțiunea sănătate ne arată vitalitate, ne arată un corp sănătos, ai o energie bună, poate mult prea multă energie, da? Ești ca un mic vrăjitor, ca și cum ieși din orice problemă. Și aici avem o mică conotație de miracol. Avem regele de cupe, intuitiv, e ca și cum taurul intuiește. Băi, ceva nu e ok, ea trebuie să fac eu o schimbare, da? Cam așa funcționează taurul și avem și cavalerul de monede. Ești pe, hai să numim așa, din punct de vedere al sănătății, ești foarte, în momentul în care tu vezi ceva, intuiești ceva, că nu ești pe un drum bun, că poate nu mănânci sănătos, sau poate nu te odihnești, sau poate ai căderi emoționale, sau nu știu, habar n-am. Tot ce ne poate dezechilibra din punct de vedere emoțional. Te-ai îngrășat câteva kilograme. Cum vezi ceva la tine, tu cum începi să iei atitudine? Și aici este vorba despre un lucru, o atitudine foarte sănătoasă, îmi vine să zic. Nu văd să existe probleme de sănătate pentru unii dintre voi. Nu văd. Dacă au existat, aici este cumva un soi, îmi vine să zic, de miracol. Și de ce spun asta? Pentru că avem Regina de Bâte. Regina de Bâte este mica considerată magiciană sau vrăjitoare, are o pisicuță neagră aici. Este singura care are puteri. Puteri, nu, să nu mergem pe cărări, da? Să fim cu capul pe umeri, dragii mei. Puteri de a atrage, puterea atracției există în această energie a Reginei de Bâte, într-un mod conștient, atracție conștientă a vindecării. Poate că e vorba despre a practica. Dacă tu ai probleme de sănătate, practică într-un mod conștient. Puterea pe care o ai înăuntrul tău să se producă cât mai repede vindecarea sau recuperarea, dacă vorbim despre persoane care au într-adevăr au avut probleme de sănătate sau au probleme de sănătate. E momentul să începi să crezi că și tu poți să participi ca organismul tău sau corpul tău să se vindece mai repede cu energia înaltă, de vibrație înaltă, de pozitivitate, de acceptare, de iubire și așa mai departe. Da? Știm că sunt anumiți pași pe care și noi putem să-i facem ca să putem să ne punem pe picioare. Dar eu aș spune că e instinctiv sau intuitiv, tu faci lucrurile astea sau mulți dintre voi le faceți. Hai să vedem provocarea sau la ce trebuie să fie taurul atent în această lună. Cavaler de Bâte, se repetă. Dragii mei, dacă sunteți singuri, la voi se repetă aici acest cavaler. Fiți atenți la o persoană care vrea să vă cucerească sau o persoană care așa e mai impulsivă în viața voastră. Nu neapărat să fie pe plan amoros, da? Pe iubire. La ce trebuie să fie taurul atent? De ce nu să se țină și pe el în frâu, în cazul în care aici este vorba despre faptul că tu ești foarte învrăjbit și ești foarte impulsiv, da?
Poate îți dorești anumite lucruri și ești pe mare grabă. Încearcă să te ții în frâu. Fii atent la acest aspect. Sau la persoanele care sunt așa în această lună în jurul tău, da? Rege de monede. Aici vorbim despre altceva. Acum vorbim despre tine și avem 9 de monede. Pentru unii dintre voi poate să fie, atenție, impulsul din punct de vedere financiar. Nu luați nicio decizie din punct de vedere financiar să fie doar din impuls. Da? Pentru că aici vedem forța ta de construcție din punct de vedere material este una foarte mare, extrem de mare. Regele Midas, avem aici, este ceea ce te caracterizează, să fii o persoană care să creeze abundență din resursele pe care le are înăuntrul lui, dar nu pe grabă, absolut deloc. Pentru alții dintre voi poate fi, atenție la o persoană impulsivă din jurul vostru, care poate, nu neapărat că are ceva cu voi, dar este o persoană care are așa gura mare și ea bla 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 toată ziua, da? Poate vă va spune ceva care nu să atenteze la statutul vostru, dar în care voi trebuie să vă impuneți respectul și să îi frânați cumva viteza acestei persoane, să-i atrageți atenția într-un mod elegant. Aici avem foarte multă eleganță în aceste două cărți, da? Într-un mod elegant spune acelei persoane să-și vadă lungul nasului, pentru că ceva va, poate din inconștiență această persoană ar putea să îți zică ceva cu care să nu-și dea seama că ar putea să ajungă să te rănească cumva și tu trebuie să fii cel care să știi să îi tai viteza. Dacă tu ești cel care ai energia asta de te apucă nervii și îți vine să te duci și să îi cerți pe toți și așa mai departe, e ca și cum ține-te în frâu. Tu ești mult prea elegant ca să ai o reacție de genul ăsta. Da? Despre asta e vorba. Foarte tare. Nu uita cine ești, îmi vine să zic aici. Ești mult mai mult decât un pur impuls de a înjura, de exemplu. Pentru că ăsta înjură, ăsta zice multe și mărunte. Din instinct, da? Instinctul de supraviețuire. Bun, trecem la surpriza lunii martie sau de ce lucru ar trebui să te bucuri mai mult în această perioadă. Sunt foarte multe, nu vrem atâtea cărți, ok, mai amestecăm un pic. De ce lucru ar trebui să se bucure Taurul în luna martie? Mai mult decât... Ok, ia uite. Să te bucuri de persoanele cu care îți aduc armonie, care tu știi că sunt prietenii tăi, care te primesc cu brațe deschise în viața lor, care te susțin, pentru că avem numărul 4, care înseamnă susținere. Bucură-te de tot ceea ce ai și îți aduce armonie și susținere, da, bază, susținere. Bucură-te de ce nu, socializează mai mult, pentru că 4 de băți este cartea a conexiunilor armonice și nu e o conexiune doar eu cu tine, ci este în grup, da? Aici avem ca și cum mergi cu prietenii, mai ieși în oraș, la o petrecere, de ce nu? Nu refuza niciodată. Nu refuza niciodată viața socială. Cam asta este ceea ce ni se spune. Marea Preoteasă. Da, aici cineva e mai în vârstă și ce e mai mi-ar de mie acum de ieșit la discotecă nu, dar măcar, nu știu, într-un bar să bei o bere. Și eremitul, wow, foarte mare. Dragii mei, nu. Deci aici e vorba despre câți ani ai? 205 ani? Nu, ai 205 ani.
Avem două persoane foarte, care se simt foarte, foarte bătrâne, să zic așa. Da, e ca și cum, domne, eu m-am maturizat, nu mai mi-ar de mie de dus la bar să fiu hi, ha, ha cu prietenii. Da, atunci stai în casă, uite așa. Plouat, stai în casă, uite așa, singur, pentru că aici e foarte multă singurătate. Stai în casă doar cu nasul în YouTube-uri, pentru că avem Marea Preoteasă care se ocupă cu partea spirituală. În secret, poate stai așa în casă și uite, te joci cu cărțile de tarot în loc să te duci să socializezi. Dar aici vreau despre înveți lucruri. Prefer să stai în privat singur, să înveți lucruri care, așa cumva nu știu ce vine de vârsta ta, habar n-am, nu neapărat că aici toată lumea e în vârstă în această categorie, nu doar despre asta e vorba despre persoane care chiar indiferent de vârstă preferă să se izoleze și să stea singuri cu ale lor, cu gândurile lor și cu ce vor ei să învețe și așa, decât să socializeze. Și aici este exact invers ce ne spune această combinație. De ce lucru ar trebui să se bucure mai mult taurul? De socializare, de voie bună, de ce nu, și de dans, de distracție, de ce nu? Nu de izolare și de fugit în interior. Da? Aici foarte mult interior. Atât eremitul cât și Marea Preoteasă sunt două energii foarte secretoase și interiorizate sau, n-aș spune pesimiste, ci sunt, nu, mie îmi vine mereu bătrânicioase, da? Nu cred că ai 205 ani, repet. Na, nu mai am altceva de zis. Hai să vedem un mesaj final sau un sfat pentru voi. Foarte tare, metalarea voastră interesantă. Hai să vedem dacă sare singură cartea. Bun. Soarele a căzut și a căzut pe față. Dă-ți voie să experimentezi bucuria. Nu mai am altceva de spus. Deci dacă aici vorbim despre, ar fi foarte bine pentru tine să ieși din această monotonie sau zonă de încuiat în casă, fără să te mai bucuri de viață, pentru că aici concluzia sau ultimul sfat sau mesaj pentru tine este: dă-ți voie să experimentezi bucuria, veselia, armonia, chindia, dacă vrei, da, nu știu că dacă se zice chindie în toate zonele din România, dar așa, domne, o muzică, puneți o muzică, dansează, du-te cu prietenii, fă ceva și tu. Prea multă seriozitate, prea multă încuiat în casă. Nu zice nimeni, nu te întreabă nimeni, aoleu, dar cum poți tu să îndrăznești, dragă ta, ori să te duci la discotecă? Eu am fost la discotecă cu 2 săptămâni sau 3. Da. Și fac 47 de ani, mâine pe mine. Nu că aș fi bătrână, dar nici de discotecă cică nu mai suntem. Da, la reghetoane acolo, cu copiii. Cam asta e ideea, dragii mei. Nu-ți refuza nimic. Nu-ți pune bețe în roate singur, îmi vine să spun. De aia spun că aici, eu cred că negația sau negarea asta este a ta. Nici de cum te valorezi după alte structuri din capul tău și nu după ceea ce ar trebui. Suntem oameni. Fiecare dintre noi avem viață, noi ne dorim, ne-am dorit așa să ne lăsăm dezlegați cumva, dar nu ne dăm voie că suntem noi prea serioși și avem 205 ani. Da, îmi pare rău, vă iubesc, dragii mei, nu mai am altceva pentru voi. Vă pup, ne vedem data viitoare. Ceau!